fonduri europene, inclusiv parcul de la Trei Lacuri, cum se spune. Și avem un proiect ambițios. Deja am început la acest proiect. Să achiziționăm de la Hidroelectrica, cu toată opoziția celor de la Hidroelectrica, cu toată opoziția celor care îi conduc vremelnic la minister. Și toate piricele care le sunt băgate, acel teren trebuie să devină al municipalității. Sunt 4,5 hectare. Pe lângă acest parc al nostru vom face o bază de agrement super, cea mai frumoasă din Oltenia. Și mă voi zbate ca acest lucru să fie posibil. Vreau să vă spun că avem un proiect pentru care am semnat și finanțarea. Este vorba de la Molul Nou. Strada respectivă cu 4 benzi a fost predată primăriei și acolo pe sub traseul căii ferate Bâlcea-Bâlcelii vom face acolo un sens giratoriu. Vom continua cu o bandă pe lângă Balta din Nord și vom ajunge în capătul străzii Republicii. Acolo vom face o pasarelă peste calea ferată și vom ajunge direct la spital. Vom avea legătură din Ostroveni, direct pe acea zonă, direct la spital. Este un lucru care va duce la fluidizarea circulației. Acum când totul este aglomerat în oraș, în fiecare oraș este aglomerație, mă întreb ce ar fi fost dacă n-aș fi făcut trecerea pe sub calea ferată la Bogdan Amaru. Dacă n-aș fi dublat sensul pe Dacia, știți, când am preluat mandatul, era la semafor să dai pe Dacia. 2 benzi. Dacă n-aș fi făcut pasajul de trecere de la Hirvil, mă întreb unde ar fi ajuns. Dacă n-am fi modelizat toate trecerile la calea ferată, să treci cu 80 la oră, pentru că sunt cauciuc frumos, elegant. Dar lucrurile bune se uită în general. De aceea eu vreau, și asta am făcut și în campania, am venit în fața oamenilor nu cu vise, nu cu tromboane, cum se spune în termen popular. Am venit cu lucruri reale, palpabile. Eu niciodată în cele 5 mandate n-am promis ceva și nu am făcut. Totdeauna am promis mai puțin și am făcut mai mult. Eu nu vreau și să vă povestesc mi-ar trebui să vă țin o oră să vă spun de proiectele care se derâmă. Vreau să vă spun doar un lucru. Voi ține cont de fiecare părere bună din partea consilierului local, indiferent de la ce partid vin. Indiferent la ce partid vin. Voi face un departament al atragerilor de investiții străine și chiar unul dintre candidații mei care a avut acest obiectiv în campanie, chiar voi ruga să preia această comisie. Și poate atunci, când această comisie se va investi, când va fi înființată, sunt convins că atunci va veni și postul realitatea ca să firmeze și locuri bune. Lucruri bune, Răză. Dacă toți suntem în acest moment, vreau să-i spun și celorlalți adversari de-al meu, și nu dau nume, care zilele trecute pe Facebook se explica de ce nu a făcut nimic celălalt 4 ani de zile, spunând că nu a avut împuternicire. Și după aceea a făcut o comparație, spunând că el este mirele, iar alegătorii care l-au votat este mireasă. Și ca orice mire și mireasă, mi-a plăcut, am citit de 3 ori, l-am ascultat. Au venit la primărie ca să-și ia autorizație pentru casă. Când au ajuns la primărie la autorizație pentru casă, au dat de primar. Primarul ce a făcut? A vrut să-i batjocorească mireasa. Am stat mult și m-am gândit și să traduc ce înseamnă asta. Până la urmă, vreau să spun în felul următor. Primarul n-a făcut așa ceva, din contră, primarul, prin comportamentul lui, a dovedit, a convins mireasa să se separe de mire și la alegerile din 2024 m-au votat pe mine. Și datorită acestui vot am realizat în 2024 un lucru pe care nu l-am realizat în cele 5 mandate ale mele. Și anume, nu am pierdut nicio secție de votare în municipiul Râmnicu Vâlcea. Succes formidabil. Da, mandatul al doilea, dacă mă înșel, a câștigat cu 72%. Dar am avut secție de votare pierdută. Asta m-a făcut să învăț și să
modernizez orașul în toate zonele lui. De aceea vâlcenii m-au apreciat și nu a existat zonă din municipiu care să nu mă voteze. Și unde să nu câștig, detașat. De aceea le mulțumesc încă o dată vâlcenilor și îi rog pe consilierii locali să vină să vă sprijine, pentru că Râmnicul are un potențial fantastic, și economic, și social. Haideți toți să venim cu contribuția noastră, cu proiecte, cu idei, să modernizăm Râmnicul și să-l ducem pe treapta pe care ne dorim cu toții. Vă mulțumesc din suflet, vă doresc și ne dorim împreună să avem un mandat super și să ne mândrim că suntem locuitori ai municipiului Râmnicu Vâlcea. Vă mulțumesc!